Bună! Pentru pastele de astăzi avem preferatele noastre. Paste cu creveți. Paste avem mai multe feluri, să văd, cred că să le pun pe toate la fiert. Creveți, pe aceștia avem de la Costco, ne plac foarte mult. Parmezanul la fel. Un pic de vin, lămâie, 3 căței de usturoi și pătrunjel congelat. Haideți să vă arăt cum îi fac eu. Am uitat să vă arăt untul, dar punem, nu am cantități, pun din ochi, o lingură așa de unt, în tigaia încinsă, după care o să adaug prima dată creveții, să văd cât pun, nu știu cât pun, după o să vin cu usturoiul. Înainte trăgeam usturoiul prima dată, îl căleam puțin, după adăugam creveții, dar am zis să mai schimb puțin. Cam așa arată, adaug și usturoiul. Mai aștept un pic și o să pun puțin vin. După care o jumătate de lămâie, de zeamă. Am adăugat și puțină sare și lămâie și așa puțin parmezan. Eu adaug și în compoziție, aici în tigaie, și acum vreau să vin cu pastele. După care o să le mai las un pic pe foc și să vedem ce mai adaug. Deja lămâia am pus-o, pătrunjelul mai am de pus și atât. Și sunt gata, cam așa arată. Vreau să pun în farfurie. O să-și mai pună fiecare lămâie după gust. Mie îmi place cu foarte mult parmezan, sare la fel și piper. Cam astea sunt. Miros divin. Abia aștept să mănânc. Poftă bună! Nu uitați de follow. Am toate rețetele puse într-un playlist. Am pupat!